Frumoasele goale. Și pe timp de criză, da? Frumoasă zaraza, cine te-a iubit, ți-au plâns nebun pentru tine și toți au pierdut. Mi-a căzut pălăria. Vreau să-mi dai răzduce zaraza, că faceți de mult străi. Să mă mute, adaptez pentru tine, hai! să-mi zaraza, vreau să mor și eu. Zi așa dacă nu mai știi, zi mereu. Repete, bagă refrenul iară. Bravo! Altceva.